echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și după cum am vorbit data trecută, avem blocarea în dezvoltarea normală, naturală, psihoemoțională a copilului. Dacă la narcisic, data trecută, am vorbit despre faptul că avem o blocare în zona de fuziune pe care ulterior rămânem și o dorim toată viața noastră, pentru că este cea mai dulce și cea mai satisfăcătoare perioadă, să zic așa, din viața noastră, ei bine, aceasta este prima vulnerabilitate și cea mai mare a oricărui om, inclusiv a persoanelor cu psihopatologie și cu tulburări de personalitate. Rămâne blocarea în etapa de fuziune și vedeți acei oameni, cum sunt de exemplu cei care sunt afectați de psihopatie sau de borderline, care tind și încep, direcția lor unilaterală este să atingă fuziunea. Pentru ei, singura modalitate de a te conecta la un om este să fuzionezi cu el. Desigur, narcisicul este mult mai explicit decât atât și o cere în mod expres. Noi doi suntem unul. Iubirea este când noi doi devenim unul, când ne avem doar unul pe celălalt, când iubirea este totală și necondiționată și absolută. Pe lângă faptul că am spus că între adulți nu există iubire necondiționată, avem această tendință explicită a narcisicului de a reveni acolo. Îl folosesc ca etalon pentru toată psihopatologia, pentru că este extrem de relevant și mai mult decât atât, este foarte vizibil. Și borderline-ul vrea același lucru. Pe de altă parte, borderline-ul dă impresia iubirii absolute, face fuziunea și după aia rupe dramatic, pe când narcisicul are nevoie de asta în permanență în toată viața lui. Tocmai de aceea și vedem că de multe ori în relațiile de cuplu, partenerii narcisicului, indiferent bărbat sau femeie, vorbesc despre narcisic ca despre un copil. Femeile vorbesc despre faptul că ele au cu un copil mai mult decât numărul de copii fizici reali pe care îi au, adică includ narcisicul în această situație, iar bărbații, partenerii femeilor narcisice, deși ele sunt mai dure și mai drastice, vorbesc despre o infantilitate emoțională proeminentă, când ele se pierd și nu reușesc să își revină la o coerență și o stabilitate a adultului. Adică ele sunt doar drastice și persecutoare versus uneori se prostesc ca niște copii mici de tot, în timp ce bărbatul este foarte dur, proeminent, și uneori față de partenera de cuplu pare ca un pisoi alintat și un copil mic mofturos. Vulnerabilitate care se vede foarte rar, dar în mod special se vede prin dependență, agățarea de partener și solicitarea permanentă a prezenței partenerului. Bineînțeles că și o gelozie nefondată care vine dintr-un sentiment de posesivitate și nu de invidie, pentru că este o mare diferență între gelozia romantică, cineva ar putea să-mi atace relația romantică și să-mi ia partenerul, care este gelozie prin invidie, iar gelozia prin posesivitate presupune zona aceea de control, îmi aparții, ești al meu, a mea, pentru totdeauna n-ai voie să miști, să respiri, să gândești fără mine sau fără acordul meu sau altceva decât decid eu. Narcisicul are această gelozie de posesivitate, nu cea de invidie, pentru că
Chiar dacă narcisicul în interiorul său simte foarte multă invidie față de ceilalți, când este vorba de partenerul romantic, nu are invidie, pentru că partenerul romantic este un bun care îi aparține și atunci nu are cum să fie invidios. Cel mult să fie invidios pe un alt cuplu sau pe partenera unui alt bărbat pentru că îndeplinește anumite standarde care lui ar plăcea să ar conveni, dar nici de cum nu este gelozia romantică față de partenera sa sau partenerul său, bineînțeles că este valabil în ambele sensuri. Data trecută ne-am oprit la fuziune. Este important să parcurgem și următoarele etape, pentru că după fuziune vine separarea și individualizarea. Narcisicul nu face niciodată separarea și individualizarea. Chiar dacă repetă la nesfârșit același pattern din aceeași dorință să reușească să se autonomizeze și se torturează tot viața așa, repetând acest ciclu în mod inutil, dar care îl duce inevitabil către aceeași suferință, pentru că speră că de fiecare dată va reuși să devină un om bun sau, mai bine spus, un om întreg. Tocmai de aceea există și tendința asta de contaminare față de partenerii sau partenerii, dacă sunt femei, că sunt bărbați, sunt partenerii săi, de a copia prin mimetism. Dacă narcisicul își alege persoane în general care au capacitate de toleranță, de rezistență, de răbdare, ca să poată să-i susțină instabilitatea sa. Dacă tu ai capacitate de toleranță, răbdare și rezistență, eu, fiind cu tine, poate absorb și eu de acolo ceva, ia tu tot haosul meu și dă-mi mie abilitățile tale. Asta este dorința sa internă, iar odată ce absoarbe aceste abilități, trebuie să rupă relația ca să rămână cu abilitățile acelea și să scape de haosul din interiorul său, să-l predea și să scape definitiv de el. Știu, poate părea așa pototic. Pe de altă parte, când vorbim despre narcisic, de tulburările de personalitate, cum spuneam și data trecută, această ruptură, acest blocaj se întâmplă la o vârstă extrem de mică, la nivel inconștient. Mecanisme de apărare care se creează spontan pe moment și care găsesc o modalitate de satisfacere a hrănirii nevoilor emoționale. Ca atare, nu ne putem aștepta ca toate aceste nevoi să fie pertinente, raționale, logice, sănătoase nici atât. Și ca atare avem în vedere și plecăm, ne raportăm la această infantilitate. Orice patologie de personalitate și mai ales narcisicul sunt niște copii mici. Din punct de vedere emoțional, deși ei fiziologic au crescut, sunt adulți în toată firea, își asumă roluri în viața lor, chiar dacă nu pot să le țină, chiar dacă produc haos peste tot, chiar dacă nu își pot ține jobul sau statutul sau familia, din punct de vedere biologic, fiziologic au crescut, din punct de vedere rațional sunt la mijloc, dar emoțional rămân la această vârstă de 3-5 ani maxim. Și atunci această defazare produce, de ce spuneam mai devreme, că din punct de vedere rațional sunt așa și așa. Pentru că atunci când rațiunea este despre lucruri care nu implică emoționalitatea sau viața personală, este de-a dreptul fascinantă, este foarte bună. Sunt analiști foarte buni, logici, matematici, raționali, aproape imposibil de combătut. Ca mecanism compensator, evident, însă când este vorba despre relații, când este vorba despre emoții,
Aici apar distorsiuni foarte mari ale cogniției, ale raționalității și vom vorbi și despre aceste mecanisme cognitive care se distorsionează pentru că avem nevoie să înțelegem ansamblul. Narcisicul este un copil într-un corp de om mare. Iar acest lucru nu o să se schimbe și nu o să se schimbe din cauza acestei bucăți din viața lui de 0,5 ani. Și aș vrea să continui acum, pentru că data trecută rămăsesem la fuziune, înainte de separare și individualizare. Avem etapa următoare, ne oprisem la 4 luni, avem de la 4 luni la 10 luni, în care copilul începe și merge, începe și face primii pași, stă în picioare, se trage cu mânuțele de pătut și începe și se ridică, încearcă să meargă de-a bușilea, face lucruri pe cont propriu, instinctual. La fiecare dintre aceste noi lucruri pe care le face și le descoperă, în permanență caută prezența mamei pentru asigurare și confort. Am voie, mamă, să explorez lumea, îmi dai voie? O să fie acolo când mă întorc? O să mă asigur că nu pățesc nimic? Că sunt curios. O să observați că psihopatia nu are curiozitate față de alți oameni. Are o curiozitate excesivă față de tot ce poate fi dobândit și controlat, dar față de oameni și de lumea lor internă nu are. Ca atare, în această primă etapă a separării și a individualizării, respectiv ieșirea din fuziune, este perioada exploratorie. Copilul caută, așteaptă răspunsul mamei. Mama reglează și mediază contactul copilului cu lumea. Îi zice că este ok, îl ține de mânuță să facă primii pași, îl duce în diverse locuri, îl lasă să se ridice de sus, de jos, să se ridice și să se țină, să apuce lucruri care până acum nu putea să le apuce. Nu doar că îl lasă, ei le intermediază, îl susțin în această explorare și mai mult decât atât acceptă această nevoie a copilului de a cunoaște lumea, de a experimenta lucruri noi. Ei bine, acest accept al mamei este crucial, pentru că dacă mama acceptă, copilul percepe lumea ca un loc care conferă siguranță, în care se poate dezvolta, în care poate crește, în care poate pleca fizic de lângă mamă, să se separe fizic. Dacă până în 4 luni de zile am avut conștientizarea faptului că suntem 2 corpuri separate, copilul și mama, în 4-10 luni copilul începe și se distanțează fizic și o face ca un fel de joacă, iar acceptul mamei este cel care determină dacă lumea este un loc amenințător și periculos sau este un loc în siguranță. Foarte multe mame se blochează aici. Pe de o parte este măgulitor când copilul începe să facă lucruri noi, o mândrie, nu? Copilul meu crește. Pe de altă parte, foarte multe mame hiperprotective, din dorința de a proteja copilul, majoritatea anxioase, blochează această curiozitate a copilului. Nu te ridica, o să cazi. Nu încerca să mergi singur, o să te lovești, o să faci buba. Când aplicăm copilului o atitudine de genul acesta hiperprotectivă, copilul trăiește o senzație acută, adică se blochează complet. Noi ca adulți putem să spunem, i-am spus să nu facă asta ca să nu se lovească, să nu-l doară. Pe de altă parte, reacția părintelui, o să cazi, pentru el este echivalentul cu moartea, echivalentul cu dispariția. Sună șocant, dar repet, vorbim de 4-6 luni.
Copilul la acea vârstă nu are capacitatea să facă nuanțele între o să cad, o să mă doară sau o să mor. Nu are. În această etapă abia conștientizează că există un continuum, abia conștientizează că se va trezi mâine din somn, că există un mâine. Ca atare, reacția mamei este extrem de semnificativă și mai ales acceptul ei și siguranța ei. Nu spune nimeni să lăsăm copilul să se dea cu capul de toți pereții și să se lovească, să sufere sub nicio formă, pentru că acelea intră la traume pe care le ține minte și le internalizează tot într-un mod catastrofal. Pe de altă parte, mama, în rolul ei de mediator și reglator al emoțiilor copilului față de lumea înconjurătoare, trebuie să îi favorizeze această explorare. Cât timp mama îi favorizează explorarea, copilul intră în etapa 10-18 luni de viață, care presupune practicarea acestei curiozități. În această etapă, copilul parcurge mai multe tipuri de curiozități, ca să spun așa. Pe de o parte, mărește distanța față de mamă, începe și se separă fizic din ce în ce mai mult, pe o distanță din ce în ce mai mare, și totodată explorează și obiecte noi, persoane noi. Desigur, la început, la 10 luni, încă funcționează foarte mult tendința de a pleca și a se întoarce imediat. Copilul pleacă în curiozitate, se sperie când se trezește că este totul nou în jurul lui și nu știe ce să facă sau nu știe ce le așteaptă și se întoarce la mamă și mama trebuie să-l primească. Nu doar cu ce bine că te-ai întors, că de obicei cam așa se întâmplă, ai plecat tu așa încrezător, dar tot mai bine e la mama în brațe și pentru mamă este de obicei mai satisfăcător faptul că se întoarce decât că pleacă. Și mai apar și alte persoane, adică copilul începe să conștientizeze că există și alte obiecte care pot produce confort și siguranță, respectiv tatăl, o bunică, un bunic sau o prezență familiară, nu știu, o mătușă, un verișor sau altceva la care să se deplaseze, să fie primit și după aia să vină tot în joacă înapoi la mamă care îl primește. În permanență se uită înapoi și cere aprobare din priviri, iar mama este important să încurajeze acest demers. Este ok, este în regulă, eu sunt aici, ești în siguranță. Dar ai voie să explorezi, sunt de acord și susțin să explorezi. Deseori mamele narcisice nu permit acest lucru, pentru că mamele narcisice sunt foarte centrate pe eticheta copilului, copilul se comportă într-un fel anume și, cum spuneam mai devreme, vis-a-vis de această dragoste posesivă, te iubesc, dar nu-ți arăt, ele nu acceptă de multe ori copilul lor să meargă la alte persoane. Nu să meargă să plece din casă cu copilul, dar nu accepte să stea în brațe la bunici, la alte persoane din cauza posesivității și a exclusivității relației, pentru că ele implementează fuziunea, este foarte satisfăcătoare pentru ele perioada în care copilul este în relație fuzională și este foarte deranjant pentru ele, este amenințător să permită ca fuziunea să se încheie și copilul să se separe, pentru că mamele simt
Simt interesul copilului de a explora alte persoane. Ajung să fie geloase pe interacțiunea copilului cu alte persoane. De exemplu, copilul care se joacă cu tatăl și ea devine geloasă că o joacă dintre tatăl și copil este mai satisfăcătoare pentru copil decât timpul petrecut cu ea și atunci gelozia aceasta combinată cu fuziunea, cu dorința de fuziune și cu această gelozie posesivă fac ca mama să aibă o atitudine în care respinge această curiozitate a copilului de a explora. În această perioadă, de asemenea, este normală senzația de omnipotență. Este foarte important și necesar să te simți foarte puternic și omnipotent și să încerci universul prin propriul tău curaj, cum face copilul mic. Este sănătos să trăiască această senzație, iar această senzație în mod natural, normal, în etapa 18-24 de luni începe și se stinge, pentru că încet, încet copilul, explorând mediul, începe să aibă un raport vis-a-vis de propria sa putere și putință totodată. Nu poate să se cațere pe bloc, nu poate să orice îi trece prin cap. Da? Și atunci începe să-și vadă propriile limite prin această explorare, are și experiențe care îl sperie sau nu îi plac foarte mult și se întoarce la mamă. Deci încet, încet, exact după această etapă de omnipotență și grandoare sănătoasă, încet, încet copilul învață limitele. Între 18 și 24 de luni deja copilul se simte că începe separarea de mamă, simte că lumea nu este un loc amenințător, cu condiția să nu-ți produci pericole singur și ca atare începe și își pune limite și începe și se reglează la mediu. În mod instinctual este nevoia de autonomizare și de individualizare, de separare, care este la acest moment oscilantă. Că e foarte ușor de evidențiat și recunoscut în viața copilului când, cum o recunoaște toată lumea, este etapa nuurilor. Mama îi spune, vezi, să nu faci nu știu ce, sau hai să mergem la culcare, copilul începe și spune nu. Pentru că el ajunge într-o conștientizare că el și mama sunt separați, ajunge la conștientizarea că el este o ființă de sine stătătoare și începe și explorează limitele părintelui, cât îmi dai voie să cresc, și spune nu ca să se separe de mamă, nu să se separe într-un mod brutal sau dur, ci pur și simplu să fie altceva decât este ea. Ca atare, orice spune ea este nu. Etapă care este foarte provocativă pentru mame și de multe ori mamele la un moment dat cedează, se declară foarte obosită de această reticență a copilului. Pe de altă parte, începe și mama să resimtă ceva frustrare dacă până acum, când îi permitea copilului să exploreze lumea, el se întorcea în permanență la ea și păstrând importanța și relevanța ei în viața lui, era măgulitor pentru ea ca mamă. Când copilul începe și se opune și spune nu, mama începe să fie frustrată și trăiește sentimentul de separare uneori cu tristețe și cu opoziție. De exemplu, dacă avem o mamă toxică, indiferent de natura tulburării ei, o deranjează foarte mult copilul să spună nu.
mama narcisică nu acceptă, de exemplu, copilul să-i spună vreodată nu sau să se opună sau să aibă altă opinie. Ca atare, copilul primește mesajul nu, n-am voie să mă separ, nu am voie să fiu altcineva decât tine și atunci se perpetuează și se accentuează fuziunea și dependența totodată. Copilul conștientizează dacă are voie sau nu are voie să se separe. Explic aceste lucruri pentru că de multe ori nu se înțelege ce înseamnă nevoia de a fi în fuziune. Și sunt foarte mulți adulți care spun exact același lucru. Nu pot să mă opun tendinței mele de a fi dependent, de a fuziona. Realizează, conștientizează, spun, știu că fac asta, dar nu mă pot opri, simt că este peste mine, simt că este mai mult decât intră în puterea mea de a controla sau de a schimba la mine. Lucru care este înfricoșător, adică se întâmplă cu mine ceva ce nu pot controla, nu este ușor de dus sau de acceptat că se întâmplă acest lucru. Tocmai și de aceea vreau să fac aceste detalieri, că este important să înțelegem că toate aceste tulburări, aceste vulnerabilități și uneori dificultăți majore care ne urmăresc toată viața, n-au nimic a face cu puterea noastră de control. Noi, dacă ajungem să trăim aceste lucruri, înseamnă că așa am fost tratați și nu putem să acuzăm un copil de 1-4 luni, cum spuneam în ediția anterioară, sau 24 de luni, adică de la 4 luni, când la 5 luni abia învață să stea în funduleț, până la 24 de luni, când are 4 dințișori în gură și face 2 ani, nu putem să acuzăm acel copil mic că nu i-a pus limite mamei și dacă mama nu i-a dat voie să crească, el de ce n-a crescut, că trebuia să crească. Suntem absurzi dacă avem pretenția aceasta de la un copil care tot universul său și tot ce există în viața sa și în mintea și în sufletul său depinde de atitudinea mamei. Depinde de cum este atins, de cum este privit, de cum este îngrijit, de lucrurile care îi permite mama să le facă. Depinde cu viața. Supraviețuirea lui depinde de a se supune părintelui. În această etapă de 18-24 de luni apare proiecția, celebra proiecție negativă, despre care am tot vorbit când am descris narcisicul. De ce narcisicul dă vina pe partenerul său? De ce narcisicul nu poate să vadă nimic din ce face el și tot ce face el ca și conținut negativ îl atribuie partenerului sau partenerei sale? Pentru că blocarea în această etapă în care eu n-am voie să cresc, cum spuneam mai devreme, presupune că trebuie să trăiesc cu asta. Pentru că un copil de 2 ani sau aproape 2 ani nu poate înțelege dacă e bine sau nu e bine să crești, dacă ar trebui sau n-ar trebui să crești. Și dacă părintele spune nu e voie să crești, înseamnă că așa trebuie să fie. Nu are perspectiva cognitivă a mai multor posibilități. Și ca atare, ceea ce spune părintele este 100% valabil. În același timp, instinctual în interiorul copilului există dorință de creștere și de evoluție, care intră în contradicție cu dorința părintelui, respectiv a mamei. Și atunci începe și proiectează în exterior toate neajunsurile sale, tot ce
ar simți nevoia să facă, dar știe că o deranjează pe mamă și nu are voie, aruncă vinovăția în altă parte. Deseori în această perioadă avem conținutul fantasmatic, fabulos al copilului, imaginația aceea bogată, respectiv gândirea magică, în care auzim și vedem copilul care face o prostie și îl întrebăm cine a aruncat mâncarea pe jos și zice pisica sau vrăjitoarea cearea sau a venit nu știu ce desen animat și a aruncat mâncarea pe jos. Nu? Este natural, este sănătos să se întâmple acest lucru. Problema este că în dezvoltarea tulburărilor de personalitate, când avem o mamă toxică, indiferent de natura toxicității sale, în această etapă mama pedepsește copilul, adică vine ea atotputernică asupra copilului și spune: las că știu eu că tu ai făcut, și îl pedepsește pentru acest lucru ca nu cumva să-l învețe să mintă, lucru care fixează această proiecție. Adică acel suflet infantil, acea imaturizare emoțională care este foarte naturală și sănătoasă la vârsta aceea, dar ulterior în viața de adult nu mai este, rămâne blocată la nivelul acela și de fiecare dată când simte amenințarea că dezamăgește pe cineva, că a făcut ceva rău, devine instinctual, răspuns instinctual în a proiecta acel conținut negativ către oricine altcineva și în mod special pe cei apropiați. Iată că totul are sens, absolut totul are sens, de la cele mai mici gesturi până la lucrurile pe care probabil nici nu v-ați imaginat vreodată că ar putea avea un efect sau ar putea avea un efect atât de mare și de puternic asupra unui copil. Ei bine, da, tocmai de aceea vine toată teoria din psihologie și spune: nu criticăm copiii, trebuie să fim blânzi cu ei, trebuie să avem răbdare cu ei, trebuie să avem disponibilitate emoțională pentru ei, nu să-i victimizăm, ci să le înțelegem etapele de dezvoltare ca să putem să fim părinți sănătoși și hrănitori pentru ei. Nu facem copii ca să-i pedepsim, nu facem copii ca să-i ținem sub autoritatea noastră, pentru că nu este un raport de dominare și putere între părinte și copil. Părintele este responsabil să ghideze și să hrănească emoțional și psihic copilul pentru ca să poată să devină un adult funcțional, sănătos. Chiar și narcisicii își doresc pentru copiii lor să aibă vieți fericite, împlinitoare și mulțumitoare, chiar dacă nu știu ce înseamnă asta, dar și-ar dori să atingă asta. Pe de altă parte, nu sunt capabili să ofere tipul acela de hrană emoțională de care un copil are nevoie. Însă eu mi-aș dori să scăpăm un pic de niște mituri care conduc la exact opusul decât ne dorim. Ne dorim să fim părinți hrănitori sănătoși, ne dorim să avem copii sănătoși. Este important să ținem cont de toate aceste lucruri, pentru că ceea ce noi facem către copiii noștri, ei vor perpetua în viața lor de adulți. Și dacă viețile lor de adulți sunt disfuncționale, în mare parte este vina părinților. Și nu spun ca să critic pe cineva sau ca să rănesc pe cineva, îmi doresc să deschidem minți, să deschidem suflete și să deschidem perspective către copii mai sănătoși, pentru că ei sunt viitorul nostru. Indiferent de traumele noastre, ei nu trebuie să trăiască traumele noastre, indiferent de temerile noastre, atâta timp cât avem empatie și cât realmente ne dorim binele copilului și nu în fantezie sau în fantasmatic cum ar trebui să fie, e important să fim acolo pentru ei, așa cum ne-am dorit să fie cineva pentru noi. Sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.